walked in the club like nobody business. Goddamn, she murdered everybody and I was her witness. She works for the money, she works for the money from the start to the finish. And she worked every dollar, she worked every dollar, and she worked every minute. Na. Hai, neacătă! Sunt aici, mă, da. Trebuie un bărbat, da. Am nevoie de un bărbat, nu de o femeie. Du-te. Cred că se duce chelul, nu cred. Astăzi am fost sprijinul lui Bendeac. Am luat asupra mea toate numerele care, culmea, se îndreaptă numai spre el. De ce? Chelul nu participă, chelul e rău, chelul e nu știu cum. Nu, astăzi am fost rezervă pentru domnul Bendeac. M-am pus cu mințel pe scaun și am zis: hai, arată-mi ceea ce nu știu, învață-mă. Come here, baby. I got a secret I need to tell you. In my house, I am the master, and you are the slave. Do you understand me? Do you understand me? Yes, master. How bad do you want it? Don't talk, just listen to what I have to say. Don't